For the next fight, we're going to 81 kilograms. Deci în categoria 81 de kilograme. The blue corner is coming from Republic of Moldova. Age 26, 1.83 feet tall. His coach is Tudor Antoficiuk. He's got a very interesting nickname, Mad Max. Professional record, 6 victories, 2 defeats and 1 draw. Fighting out of the blue corner, Maxim Zapletnik. Următorul meci al galei între Maxim Zapletnik din Republica Moldova și Costel Pașniciuc. Suntem la categoria 80 de kilograme. Costel Pașniciuc, o revenire interesantă în kickboxing-ul românesc, pentru că sportivul român n-a mai luptat de vreo 4 ani, ceva de genul ăsta. Dar are în această seară un adversar cu foarte puțină experiență. Maxim Zapletnik are un singur meci la profesioniști. Zapletnik vine de la clubul Lion Edineț. De fapt, clubul Lion, Republica Moldova, este cam cel mai dezvoltat club, având foarte, foarte multe filiale, precum cea principală din Chișinău. Vedem acum acest meci din acest sportiv din Edineț. Avem în Comrat, în Soroca, spre exemplu, sunt câteva orașe din Republica Moldova care au sportivi. Foarte, foarte mulți sportivi în Republica Moldova. Zapletnik, spuneam, este un debut la profesioniști, având destul de multe meciuri în kickboxing-ul amator. Coming from Ploiești, România. 32 years old, 1.77 tall. His club is Dacia Martial Arts and his coach is Stelu Felix. Professional record, 25 victories, including 10 KOs and 5 defeats. Fighting out of the red corner, Costel Pașniciuc. Spuneam, Costel Pașniciuc, un luptător care a făcut o pauză destul de mare. Undeva acum 7-8 ani era unul dintre cei mai buni luptători la categoria 70 de kilograme din România. Acum îl vedem la 80 de kilograme. A urcat foarte, foarte mult în greutate Costel Pașniciuc, un sportiv care acum îl va avea la colțul său pe Mihai Barbu, un alt luptător român care la 70 de kilograme făcea senzație în urmă cu 6-7 ani. Și Mihai Barbu ajunge la o categorie grea, să spun așa, o melodie foarte, foarte antrenantă pentru Costel Pașniciuc, un luptător care de 4 ani de zile stă pe margine, a avut o bună perioadă de timp în care s-a antrenat în Marea Britanie cu Horia Rădulescu, Horia Rădulescu fiind și el prezent alături de Pașniciuc în această seară. 25 de victorii, 5 înfrângeri pentru el, pentru luptătorul de 32 de ani. Referring judge for this fight from Bucharest, Romania, Mr. Florin Mână. Ca un lucru colorat despre Costel Pașniciuc, primul luptător român care a avut un meci în cadrul circuitului Glory a fost o gală în Londra, acolo unde Costel a luptat și a și pierdut meciul său la puncte, meciul de debut. Îl vedem acum pe Zapletnik și pe Florin Mână, arbitrul din acest meci, controlându-i pe cei doi luptători și pregătindu-i pentru startul luptei. Sunt tare curios să-l văd la treabă pe Costel Pașniciuc, nu l-am mai văzut luptând de vreo 4 ani. 4 ani are pauză Costel Pașniciuc și noi când îl vedeam eram familiarizați cu el la o categorie cu vreo 10 kg mai puțin. Tocmai de aceea spuneam, uite-l pe Barbu, un alt sportiv care are 70 de kg, lupta foarte, foarte bine acum 6-7 ani la noi, a ajuns la categoria grea. Dar... A ajuns la categoria grea, a sărit de 100, da? Am vorbit cu el. Îl ajunge pe Horia Rădulescu, antrenorul. De pe margine, dar Horia a fost la categoria grea dintotdeauna. Da, așa este. Arbitru,
Pașniciuc era un luptător extrem de promițător la un moment dat, reușise să pătrundă în glorii, de altfel, cum știm, a fost primul român, da, care a pătruns în cea mai puternică promoție de kickboxing a planetei, Glory. Iată-l acum revenind, cu short gri, cu mânuși roșii, Costel Pașniciuc îl înfruntă pe basarabeanul Maxim Zaplitni. Bună stânga lui Pașniciuc. Încă o dreaptă bună pentru Pașniciuc, foarte multe croșee schimbate de cei doi luptători, foarte ceva mai sigur Pașniciuc față de adversarul său, clar experiență nesuperioară pentru sportivul care acum se antrenează în Ploiești. Drake! Face pasul înainte Costel Pașniciuc, acum ratează o lovitură cu brațul drept, ratează și adversarul său un croșeu de stânga. High kick trimis de Pașniciuc. Zaplitni, care a fost ceva mai emotiv în debutul luptei, acum a mai intrat și el puțin în rid. L-a încălzit un pic Costel cu un croșeu de dreapta. Nu luptă rău Pașniciuc, bătăios, se duce peste adversar, ține centrul ringului, el este cel care dictează ritmul luptei. Moldoveanul însă este un tip ațos, răspunde, are răspuns chiar dacă pe alocuri lovește pe pas în spate. Să vedem cât contează această pauză în economia acestei lupte, această pauză care a luat-o Pașniciuc. Ăla cum însă lucrurile merg capul okay pentru el. Trec! Capul sus! Hai! Câteva lupturi frontale trimise de Zaplitni. Break! Nu mai intrați în clinch! Hai! Sunt foarte multe lovituri trimise de cei doi luptători, dar tot majoritatea dintre ele se duc și în aer. Au fost foarte multe lovituri atate. Pun multă forță pe aceste lovituri și de multe ori s-a și descentrat un pic cei doi sportivi. Acum o stângă bună a lui Pașniciuc. Se mișcă mult Zaplitni, îl obligă pe Pașniciuc să îi dea roata, să caute în permanență, să-i taie direcția de deplasare. Pleacă stânga-dreapta, după care sare un pic la bătaie, iar fuge. Da, despre sportivii moldoveni pot să spun două lucruri. De obicei sunt pe o bărbie destul de tare și ea, în al doilea rând, au o pregătire fizică foarte bună. Să vedem dacă Costel Pașniciuc poate să aducă acest rit până la sfârșitul celor 9 minute. Stop! Mai trați în clip! Hai! Firește că e dificil să lupți cu 10 kg în plus și după o pauză atât de îndelungată. Ia, puneți niște cărmizi în buzunare și eu la fugă în jurul sării, să vezi cum e. Și după aia aleargă fără ele. N-am buzunare. Pentru Pașniciuc. N-am buzunarele așa mari ca să-mi capă cărămizile, dar pot să le pun în sac și să le iau în spate. Da, Pașniciuc cu mănuși roșii contra lui Zaplitni. Da, Zaplitni a ieșit la bătaie în debutul acestei reprize. S-a aruncat peste Costel Pașniciuc. O lovitură sub centură încasată de Costel. Să vedem dacă își va reveni după această lovitură. Nu, e ok Costel, dar trebuie să ia puțină pauză. Da, să revedem lovitura pe care a încasat-o. Doctor! Da. O tibie direct între picioare, cam așa putem să o descriem. Da, iese din ring Costel Pașniciuc. Are nevoie de intervenția echipei medicale. Exact. Se vede ce vor spune și medicii după acest moment. Cred că Costel nu prea... din cap la modul nu mai pot. Da.
Am văzut în reluare, a fost, iată, vedem din unghi opus această lovitură, se vede clar că s-a dus între picioarele lui Costel Pașniciuc, o lovitură foarte puternică încasată de Costel. Să vedem care va fi decizia finală, dacă Costel Pașniciuc nu va putea să continue meciul. De obicei, dacă astfel de lucruri se întâmplă în prima repriză, da, cam în toate galele se întâmplă un nou contest. Dar acum suntem în repriza a doua și trebuie să așteptăm să vedem care este decizia oficialilor după această lovitură încasată de Costel Pașniciuc. Un meci terminat înainte de limită, dar din cauza unei lovituri ilegale, cu siguranță nu și-a dorit Zaplini să-l lovească în acea zonă pe Costel atât de puternic și meciul să se încheie din cauza unei astfel de lovituri ilegale. Legea numărul 3. Vedem în continuare pe Pașniciuc în colțul său, așteptând, resuflă destul de greu și așteptând ca arbitrul și ceilalți oficiali să hotărească care este decizia după acest final neașteptat de meci. Continui la centru. Suferă în continuare Costel Pașniciuc, se vede, strânge din dinții, cu siguranță, chiar dacă are acea protecție în acea zonă, are o cochilie, sunt foarte dureroase loviturile încasate. The decision of the referee is no contest. Exact ce spuneam, n-am ajuns la jumătatea luptei și de obicei cam acolo se duce în cazul unei astfel de lovituri. No contest, asta înseamnă un meci fără decizie. Noi revenim cu următoarea luptă, acolo unde Vlad Hurduc va da piept cu Mădălin Mogoș, un meci la categoria 88 de kg, foarte, foarte așteptat de cunoscătorii acestui sport.